Poate nu știați de unde vine cuvântul șmecher. Nu, cuvântul șmecher nu provine din limba țigănească. Se spune că era o vreme când sașii din Zibenburgen, cele șapte cetăți care au dat numele german al Transilvaniei, Bistrița, Brașov, Cluj, Mediaș, Oreștie, Sibiu și Sighișoara, treceau carpații pentru schimburi comerciale și ajungeau în zona Drăgășani, de unde cumpărau vin, oferind la schimb articole de mește șugărit recunoscute în toată Europa. Oltenii din Drăgășani au găsit însă o modalitate să-i păcălească pe negustorii sași. Îi invitau în case, le ofereau de mâncare, îi serveau cu băutură până când aceștia erau amețiți bine, iar când aceștia începeau negocierile, sașii nu mai reușeau să vândă la un preț bun marfa. Așa au făcut an de an până și-au dat seama de istețimea oltenilor și au adus cu ei pe cel care gustă. Das ist der Schmecken. Acesta doar gusta băuturile, era respectat, iar nimeni nu ieșa din vorbă. A pus prețul produselor meșteșugărești și a vegheat ca vinul de calitate să fie urcat în căruțe. Astfel, sașii, numai după ce au adus un schmecken, au putut face comerț cinstit cu oltenii. Da, dragilor? Aceasta este originea cuvântului șmecher. Poate nu știați?